Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1, ceașca verde și varianta numărul 2, ceașca vișinie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Pentru cei care doriți o etalare personală în cafea, mă puteți contacta la numărul de telefon 0756 290 476. Pentru cei din afară, bineînțeles, cu prefixul plus 40. Dar haideți să ne ocupăm de etalarea noastră și să începem cu ceașca verde. La ceașca verde văd că aici cumva este o confruntare între orgolii. Este o confruntare între voi doi. Cine este cel mai tare, cine este cel mai puternic, cine are dreptate, cine nu are dreptate, de ce are dreptate, de ce nu are dreptate și așa mai departe. Însă, ideea este că această situație a bătăilor în orgolii trebuie să ia sfârșit. De ce? Pentru că dacă nu reușiți să ajungeți la un punct comun, este posibil ca dintr-o idee greșită, să spunem așa, dintr-un cuvânt spus greșit, să ajungeți la despărțire. Și nu ar fi o situație prea drăguță pentru nici unul dintre voi. Dacă există sentimente între voi doi, da, există sentimente, nu se pune problema că nu ar fi sentimente. Aici cumva în 24 de ore pentru o parte dintre voi, pentru alții în 24 de zile de când vedeți acest videoclip, este posibil să vă dați seama ce vreți cu adevărat, dacă se merită să continuați cu această relație sau nu. Pe lângă asta, dacă vă doriți să se întâmple lucruri mai frumoase între voi doi și această relație să continue, da, există și această posibilitate. Și această posibilitate este una foarte mare, deci nu se pune problema, doar că depinde doar de voi. Dacă veți ști să lăsați aceste orgolii deoparte. Trebuie să vă gândiți că poate fiecare a greșit, să vedeți exact ce e mai bine pentru voi și să luați hotărârea care vă convine cel mai mult, care vă avantajează cel mai mult. Într-adevăr, o parte dintre voi văd că sunteți chiar la o răscruce, în sensul de poate că v-ați separat și acum vă gândiți dacă să vă mai împăcați sau să nu vă mai împăcați cu cealaltă persoană. Bineînțeles că această decizie depinde doar de voi. Însă, ceea ce vă spune ceașca de cafea este că da, puteți să vă mai dați o șansă cu această persoană, pentru că aveți toate șansele să vă înțelegeți bine cu această persoană și într-adevăr să existe armonie între voi doi, doar că este vorba de a decide foarte clar, poate niște reguli, poate niște lucruri pe care trebuie să le faceți împreună și fiecare poate să mai lase de la el, unul lasă ceva, unul lasă altceva și uite așa reușiți să conviețuiți pe mai departe. Mai văd aici inițialele M, A, S, mai văd o rezolvare a unei anumite situație în funcție de fiecare în ce situație vă aflați. Dar poate să fie, așa cum am spus, o situație de separare, da? Și această situație să se rezolve în bine, pozitiv, dacă vă doriți acest lucru. Poate să fie o situație de trio și da, există și, și aici o rezolvare, în sensul că dacă vreți ca relația voastră să continue, trebuie să discutați foarte clar cu această persoană, da? Și să vedeți în ce direcție vă îndreptați. Dar ideea este că aceste discuții trebuie să fie unele
destul de hotărătoare. Nu astăzi da, mâine nu, stai să vedem, stai să mai amânăm. Nu, deci ori e albă, ori e neagră. Această decizie trebuie să fie luată cât mai repede posibil pentru a fi în avantajul vostru. Pentru că dacă așteptați ca timpul să treacă, nu o să fie în avantajul vostru absolut deloc. Mai ales că văd aici că pentru unii sau unele dintre voi această situație de trio este poate să fie vorba de 2 luni, 4 luni sau chiar 9 luni, sau poate să fie vorba de ani, 2 ani, 4 ani sau 9 ani. Da? Și dacă până în acest moment nu ați reușit să rezolvați problema de niciun fel, adică ați tot tărăgănat lucrurile, acum este momentul să luați hotărâri, indiferent de cine plânge, indiferent de cine rămâne dezamăgit în acest context, pentru că această situație, în funcție de ce se hotărăște, e spre binele vostru. Și dacă, să zicem, vă despărțiți de cealaltă persoană, este spre binele vostru. De ce? Pentru că nu puteți trăi într-o astfel de situație mult timp de acum înainte. Da? Până la urmă, oricum se va sfârși. Dar depinde cum vreți să se sfârșească, să se mai țină cont de voi sau să nu se mai țină cont de voi. Da? Deci aici țineți cont că este o etalare generală, nu personală, nu vi se poate potrivi tuturor și luați doar ceea ce vi se potrivește. Văd că unii sau unele dintre voi vă gândiți destul de serios la ceea ce am spus și chiar vreți să faceți lumină în cazul vostru, în situația voastră în care vă aflați, vreți ca lucrurile să meargă într-o direcție pozitivă. Și, într-adevăr, aceste lucruri vor merge într-o direcție pozitivă. E adevărat, nu este un drum ușor de urmat, însă este spre binele vostru. Această persoană se dă drept o persoană în care să aveți încredere, se dă drept o persoană pe care să vă puteți baza, dar de fapt în momentul în care trebuie să vă bazați pe această persoană nu prea mai aveți pe cine. Această persoană se poate numi, să aibă inițiala A, R sau G, sau se poate întâmpla să fie născut în luna august sau mai avem aici o inițială de N. Această persoană văd că se sfătuiește cu anumite persoane din anturajul său, dar din păcate aceste persoane nu-i vor tocmai binele și cumva e împotriva voastră sau poate că voi sunteți amantul amanta și atunci bineînțeles că toată lumea este contra voastră, nu pentru voi. Aici de asta am și spus, trebuie să țineți cont de sentimente, dacă țineți unul la celălalt sau nu și în funcție de asta să și acționați, dacă vreți lumină sau nu în această situație și în funcție de asta să mergeți mai departe. Din câte văd aici, sentimente între voi și cealaltă persoană există, dar aici nu e problema că există sau nu există sentimente. Aici este problema de ceea ce vreți să faceți pe mai departe. Dacă vreți să vă complaceți într-o astfel de situație pe mai departe sau nu. De ce spun acest lucru? Pentru că, din câte văd aici, mie îmi pare ca o situație care a început de foarte mult timp, așa cum am spus, și care parcă sunteți într-o pânză de păianjen și nu reușiți să ieșiți din pânza respectivă. Da? De asta am spus că trebuie luate hotărâri. A venit vremea când hotărârile nu mai pot fi amânate. Mai văd aici un cuvânt ingrat, îngânfat, ceva de genul. Cuvântul iar se repetă situația, iar vine la voi plângând, iar, da, ceva de această natură. Dar depinde de voi dacă mai iertați această persoană sau nu, pentru că din câte văd aici, această persoană nu prea și-a învățat lecția și
Mai văd că pe viitor, nu este un viitor foarte îndepărtat, această persoană are niște probleme de sănătate și tot la voi revine pentru a se vindeca, pentru a avea grijă cineva de el sau de ea. Din punctul meu de vedere, atunci când această persoană are anumite probleme, merge în brațele amantei, în speranța că trece mai ușor peste aceste lucruri, dar din păcate se afundă din ce în ce mai mult în ele. Aș putea să spun că mai mult caută milă decât o dragoste adevărată. Mai am aici un cuvânt. Nu știu ce vrea să... Nu reușesc să-l tot citesc. Ceva cu safire, saglire, nu știu. E ceva în genul ăsta. Dar vă văd că plângeți foarte mult. Văd că voi sunteți persoane cărora le place să scrie și au un scris destul de frumos. Ar fi bine să vă puneți gândurile pe o hârtie și peste 2 zile, 3 zile să citiți. Pentru că cred că așa vă este mai ușor să luați deciziile potrivite pentru voi. Mai văd aici o parte dintre voi că, nu știu, ori sunteți vraci, ori încercați să mergeți la un vraci, ceva de genul. Poate în legătură cu situația asta de sănătate, probabil considerați că există o persoană care știe să vă vindece cu plante, da? Poate să fie și o astfel de situație și să faceți ceva pe partea asta naturistă. Avem cuvântul aspect. Avem aici o vârstă de 25 de ani, 28, sau poate că voi sunteți o familie cu un copil de 15-16 ani, pentru care este această etalare. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Dar în viitor văd că lucrurile se vor clarifica destul de mult și veți reuși să vă găsiți în primul rând liniștea, dar nu va fi foarte simplu și ușor să găsiți această liniște și cred că vă veți sfătui destul de mult cu o persoană din zodie cornută care vă va ajuta să treceți peste toate aceste obstacole. Eu cam atât am avut de spus pentru prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2, această ceașcă vișinie. Hai să vedem și aici. Păi aici văd că este o situație în care vă trageți destul de multe săgeți unul altuia, dar sunt acele săgeți pe care le trageți unul față de celălalt mai mult în glumă, dar câteodată mai e și în serios, nu numai în glumă. Nu văd aici o situație cu foarte multe probleme, da, mai există mici discuții, nu pot să zic așa, dar cumva le luați în spirit de glumă, le luați ca și cum ar fi ceva trecător, nu ceva care să vă îngreuneze viața, nu ceva care să vă facă să luați niște decizii. Dacă sunteți persoane singure, cred că vă gândiți destul de serios dacă vă este mai bine așa singur sau singură sau în compania unei alte persoane. Într-adevăr, sunteți persoane care vă doriți iubire, vreți să fiți iubiți, iubite, să oferiți iubire la rândul vostru, dar aici văd că ați fost înșelați, mințiți, strădați, strădate și cumva parcă
nu mai aveți atât de multă încredere în persoanele care ar vrea să intre în viața voastră. Văd că aici pentru voi este foarte important o persoană cu inițiala L. De ce? Pentru că voi țineți foarte mult la această persoană, aș putea să spun că chiar iubiți această persoană sau poate că voi sunteți cu inițiala L și o altă persoană vă iubește pe voi destul de mult, dar ideea este că este genul de persoană care în acest moment nu este lângă voi. Vă doriți ca această persoană să se reapropie de voi și, într-adevăr, vă va căuta, va încerca să vă facă o propunere, nu știu, poate să fie o simplă propunere de ieșit la o cafea, dar poate să fie și mai mult de atâta. Depinde acum de la situație la situație. Cumva, voi v-ați propus ca această persoană să vină la voi și cred că sunteți persoane care manifestați destul de mult ceea ce vă doriți și atunci, prin prisma manifestării, această persoană revine la voi, indiferent dacă vreți sau nu. Dar eu, din câte văd aici, vreți destul de mult ca această persoană să se întoarcă sau, chiar dacă nu vreți să se întoarcă, dar măcar vreți să aflați anumite lucruri despre această persoană. Și, într-adevăr, de aflat veți afla. Văd aici că pentru voi e foarte importantă luna septembrie, data de 25, Crăciun. În preajma Crăciunului poate v-ați cunoscut, în preajma Crăciunului poate ați avut un eveniment destul de important, nu știu, ceva de această natură. Lavandă, ceva cu lavanda, nu știu ce reprezintă pentru o parte dintre voi. Poate v-a oferit un buchet de lavandă sau un parfum cu aromă de lavandă, nu știu, ceva în legătură cu lavanda. Pentru că e foarte clar, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar îmi este foarte clar că voi vă gândiți din ce în ce mai mult la această persoană. Mai văd aici că este vorba de 5 metri. Nu știu ce legătură are acest 5 metri distanța dintre voi și persoana respectivă. Poate că vreți voi ca să țineți persoana respectivă la distanță, dar indiferent cât vreți, nu reușiți, pentru că sau poate că această persoană încearcă să se apropie de voi, da? Sau pur și simplu mergeți pe stradă și întâmplător treceți pe lângă această persoană, poate să fie și o astfel de situație. Nu văd să fie, așa cum am spus, nu văd să fie probleme foarte mari între voi și persoana la care v-ați gândit. Aici, și dacă v-ați certat foarte rău, văd că lucrurile s-au mai limpezit, s-au mai clarificat și cealaltă persoană și-a pus gândurile în ordine. Avem inițiala P, inițiala G, avem inițiala A, da? Ideea este că văd că aici o să urmeze o discuție între voi și cealaltă persoană, fie că prin mesaje, fie că o discuție față în față și veți ajunge, rezolvați anumite probleme dintre voi doi și n-ar fi nimic exclus aici, ca în perioada imediat următoare să mergeți chiar și într-o excursie sau într-o vacanță împreună. Văd aici că sunt anumite secrete care trebuie spuse și chiar dacă nu le spuneți, tot vor ieși la suprafață, dar bineînțeles că dacă nu sunt spuse, vă vor afecta. Dacă sunt spuse la timp, veți trece mai ușor peste acest lucru, dar, așa cum am spus, depinde de la situație la situație. Nu toată lumea face la fel. Mai văd aici X. Nu știu ce vrea să fie acest X. Da?
Poate v-ați gândit voi la vreun Xulescu, nu știu, ceva în legătură cu asta. Între 8 și 10 zile cred că veți primi mesaj, chiar dacă nu primiți mesaj direct de la această persoană, dar măcar veți auzi ceva de el sau de ea. Pur și simplu se poate întâmpla să dați drumul la radio, la televizor și să fie acolo cineva cu prenumele persoanei respective și automat să vă gândiți la persoana respectivă. Sau este posibil chiar să luați masa împreună cu această persoană, din câte văd aici. Cu persoana la care v-ați gândit. Nu știu, la voi mi este foarte clar că aici nu văd să fie ceva, vai, gata, v-ați despărțit definitiv de persoana respectivă, chiar dacă există anumite discuții între voi, ci din contră această relație văd că continuă, deci nu se pune problema, este o continuitate. Și dacă sunteți separați, nu este o separare definitivă. Din câte văd aici, această persoană va veni înspre voi și vine înspre voi destul de rapid. Cred că aici vorbim de zile, maxim 3-4 săptămâni, dar nu cred că durează atâta. E clar că depinde de energia fiecăruia dintre voi, pentru că fiecare aveți o altă energie și la unii se poate întâmpla mai devreme, la alții mai târziu. Dar, da, această persoană vă va căuta. Voi văd că suferiți destul de mult din iubire și vă consumați destul de mult din acest punct de vedere, însă n-ar trebui să mai luați lucrurile chiar atât de mult în serios, să vă consumați atât de mult din acest aspect, pentru că dacă această persoană vrea într-adevăr să vă demonstreze cât de mult ține la voi, cât de mult interes are față de voi și respect și așa mai departe, de căutat vă va căuta. De ce? Pentru că voi reprezentați foarte mult pentru această persoană, iar această persoană nu se vede fără voi. Adică, așa cum voi suferiți după această persoană, și această persoană suferă după voi, chiar dacă vrea să dea de înțeles că lucrurile nu sunt chiar așa. Nu, aici sunt niște sentimente care sunt de partea amândurora, niciunul nu sunteți indiferent celuilalt și lucrurile vor continua, dar este nevoie de puțin timp pentru a înțelege fiecare dintre voi încotro trebuie să vă îndreptați. Aici văd că o parte dintre voi, mai ales doamnele, n-ar fi nimic exclus să vă schimbați poate coafura, poate, nu știu, să faceți o poză mai aparte și să o postați pe rețelele de socializare, iar în momentul respectiv, bineînțeles că cumva cealaltă persoană se va aprinde. De ce? Pentru că îi e frică că vă gândiți deja la altcineva și n-ar fi nimic exclus să vă trimită chiar în acel moment în care vede poza un mesaj, chiar dacă vă dă un simplu like la început, dar asta nu înseamnă că îi sunteți indiferentă și nu înseamnă că nu mai vrea nimic în legătură cu voi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!